Еми. Еми, уйти la мама. Еми. Ку-ку. Ку-ку. Вылья. Мэй. Ти. Еми, ти. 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 Еми. Ти. Ой, Еми. Яка Еми. Emi, cucu. Bună ziua, Emilița! Bună ziua! Ce faci? Ham. Eu sunt câinișorul Ham. Vrei să ne jucăm? Bună ziua! Pe mine m-a trimis bunicuța ta să vin la tine să mă joc. Vrei ca să fiu prietena ta? Aoleu, ce faci? Ce? Emi, dă pa. Emi, papa. Haide dă papa. Pa. Ba. Hai spune ba. Emi. Ba. Ba. Cai. Ti. Ui. Na. Ta-ta-ra-ra-ra-ra-ra. Este cartea lui Emi. Unii zebra. Unii este zebra. Emi. Bună ziua! Eu sunt Martinică. Am să-ți cânt un cântecel. Gata? Nu mai cântă Martinic. Fotografia lui mama și lui tata e? Da, știa că lui mama cu tata? Da, că lui mamica cu tătică, da? Mama cu tata. Unde-i tata? Emi, unde-i tata? Unde-i tata?